făcut, că ai poposit și pe la noi, ca să ne arăți, ca să vezi acest pământ stropit de sânge și sudoare. Te aștepta, mărite Domn. Prin Tine, Doamne, s-a făcut dreptatea într-o frăție pe care am așteptat-o atâta mari de vreme. Cu pruncii noștri, de acum în veacul vecilor, vom cerca să fim alături, luminați și binecuvântați de Dumnezeu. Măria Ta, noi oamenii care am muncit acest pământ, știm a învârti sapa, coasta, secera, dar la nevoie și armele ca să apărăm această glie. Domnia voastră, Dumnezeu cu minte ni te-a dăruit ca să ne provăduiești soartele. Numai înfrățiți într-o unire vom avea prilejul de a ne hotărî singur destinul. Pe domnia voastră Dumnezeu v-a dăruit cu minte ca să avem binele țării pe care țara noastră îl așteaptă de veacuri. Măria Ta, această pâine pe care pământul binecuvântat al țărișoarei noastre a dat-o cu munca și sudoarea strămoșilor noștri și a noastră, a celor de acum, să fie veșnic pe masa românului, rotundă și adevărată ca soarele aducător de lumină și pace. Prin înălțarea Ta pe tronul lui Ștefan cel Mare s-a înălțat iarăși nația română. Alegându-Te pe Tine, Domn, în țara românească, am venit să arătăm lumii întregi ceea ce întreaga țară dorește. La legi noi, Domn nou. Fii deci omul epocii. Fă ca legea să înlocuiască arbitrariul. Fă ca legea să fie puternică, iar măria Ta, ca Domn, fii bun mai ales cu cei pentru care mai toți domnii trecuți au fost nepăsători și răi. Fă, Doamne, ca prin dreptatea Europei, prin dezvoltarea instituțiilor noastre, prin simțămintele Tale patriotice, să mai putem ajunge la acele timpuri glorioase ale națiunii noastre, când Alexandru cel Bun zicea ambasadorilor împăratului din Bizanț că Moldova nu are alt ocrotitor decât pe Dumnezeu și sabia lui. De secole, acest popor care vă înconjoară și vă îmbrățișează, vă răsând lacrimi de bucurie, nu încetează să roage pe cel atotputernic să aplece privirea sa asupra suferințelor și durerilor sale. Acest popor sire nu se îndoiește că Providența v-a trimis pentru a pune capăt suferințelor sale. Fii drept și condul acolo unde poate privi aureola gloriei și virtuții care încoronau dinioară pe nemuritorii noștri strămoși, pentru a lăsa pagini pline de acțiune strălucită în istoria patriei noastre dragi. Frați români, unirea este îndeplinită, naționalitatea română este întemeiată. Jur în numele Preasfintei Treimi și în fața țării mele că voi păzi cu sfințenie drepturile și interesele patriei, că voi fi credincios Constituției în textul și în spiritul ei, că în toată domnia mea voi priveghe la respectarea legilor pentru toți și în toate, uitând toată prigonirea și toată ura, iubind deopotrivă pre cei ce m-au iubit și pre cei ce m-au urât, neavând înaintea ochilor mei decât binele și fericirea nației române. Frați români, unirea din 24 ianuarie înseamnă împlinirea visului de veacuri al poporului nostru. Fie ca din această zi să arătăm lumii că suntem o țară puternică și unită și este în puterea noastră să ne făurim destinul sub steagul sfânt al neamului românesc. Fiți dar patrioți, oameni drepți și buni, iubitori ca întotdeauna, fie ca Dumnezeu să vă fie marea călăuză pentru apărarea dreptului de identitate și unitate națională. Așa să ne ajute Dumnezeu! Amin. Haideți dar să întindem marea horă a unirii.